Salut, dragi prieteni! Astăzi o să fac dulceață de ardei. Eu o fac de mulți ani. Este extraordinară. Am îmbunătățit-o puțin după gustul meu, în sensul că nu i-am lăsat iuțeala aia puternică și am mărit cantitatea de ardei capia. În mod normal se făcea 1 la 1. Deci vă spuneam că eu o fac puțin diferit pentru că vreau să fie mai blândă, mai catifelată atunci când o servesc. Asta nu înseamnă că nu este destul de iute. Bun, cum fac eu sau cantitățile pe care le folosesc eu? Am 1 kg de ardei iute, roșu. Vă spun că l-am încercat și este iute. Și am 3 kg de ardei capia. 2 litri de oțet, nu contează de care, 2 kg de zahăr, 2 linguri de sare. Deci sarea nu face decât să intensifice aromele. Și cum totdeauna este binevenită o sponsorizare, avem încă un sponsor nou, Cookpad. O să mă găsiți, căutați-mă pe pagina Cookpad, vă recomand, găsiți mii de rețete acolo, tot ceea ce aveți nevoie. Și chiar dacă sponsorul este Cookpad, pasul 1 de la bucătar de weekend nu are cum să dispară. Pasul 1. Primul este mai greu. Cookpad ne-am zestrat și cu un suport de telefon. Să nu mai îmi spună prietenii că m-au sunat și nu l-am auzit. Acum telefonul e lângă mine. Datorită Cookpad. Deci, ca mod de lucru, curățăm ardeii de semințe. Eu folosesc, așa m-am obișnuit, probabil sunt metode mai bune, mai practice, nu știu. Eu m-am obișnuit așa cu an de an, cu foarfega. Nu trebuie să rămână obligatoriu întreg, puteți să-l rupeți, să-l tăiați în două. Este important să curățăm foarte bine semințele. Uitați-l cât de clar rămâne. Nu mai avem nicio sămânță în el. Și acum ardeiul tăiat, punem într-un vas. După ce am terminat cu ardeiul iute, spălăm bine ardeiul capia. Avantajul meu că lucrez în exterior și pot să fac cât lac vreau. Și acum îi vom curăța de semințe. Cum știți mai bine, puteți să-i scoateți cotorul așa sau puteți să-l tăiați pe lângă cotor. Haideți să vă arăt la altul. Puteți să-l tăiați pe lângă cotor. Pentru că bucățile acestea noi le vom da la blender. Nu le vom lăsa, atunci nu contează ce formă au. Important e să nu rămână cu sămânță. Ia uitați. Acum le micșorăm cât să intre în blender, folosim un alt cuțit. Așa vom proceda cu toți. Deci micșorăm ardeiul capia cât să-l băgăm la blender. Cam așa vom proceda cu toți ardei. După ce am curățat de semințe și tocat mai mărunt ardeiul usturat, la fel și cu ardeiul capia, ați văzut, l-am curățat de semințe și l-am tocat mai mărunt, le vom da la blender. Însă, înainte de a le băga la blender, punem pe foc tuciul, oțetul și zahărul. După ce începe să fiarbă, lăsăm cam 15-20 de minute. Asta ca să nu avem timp morți. Oțet, al doilea litru. Acum punem și zahărul, bineînțeles cu ustensilă Cookpad. Și bineînțeles cele 2 linguri de sare pentru a intensifica aromele. Și le combinăm, punem și ardei capia și ardei usturat. Într-adevăr, gata. Suficient. Uitați-l cum trebuie să fie ca și consistență. Nu le lăsăm să le facem pasta, să rămână puțin, să-l simțim când îl mestecăm. Și continuăm până terminăm toată cantitatea. Am ajuns la final. Mai avem cam un singur blender de dat. Nu risipim nimic. Cam muncit. E foarte bine. Asta a fost tot. Acum toată compoziția o punem peste oțetul și zahărul, care oricum zahărul deja s-a dizolvat, fierbe de 20 de minute. Nu stă așa, lasă când le dau. Îl vom lăsa să fiarbă până când ajunge la consistența unei dulceți.
Nu pot să vă spun timpul acum, pot să vă spun la urmă. Și oricum timpul diferă, de la un foc pe lemne, la un foc pe aragaz, e destul de greu să estimez. Să ținem cont să amestecăm din când în când. Dulceața noastră de ardei este gata. Acum am luat-o după foc, nu o lăsăm să răcească, fierbinte o vom pune în borcane. Ca să le vidăm și să nu spargem borcanul, sperăm, îl punem pe un metal. Eu îl pun pe cuțit și vom lua cantitate mică pentru început, vom da și pe lângă și începem să punem. Da? Punându-l fierbinte, punându-i capacul și întorcându-l invers pentru 15-20 de minute, chiar și mai mult dacă aveți posibilitate să-l lăsați, el se videază. Și atunci am rezolvat problema conservării. Vedeți să nu vă ardeți, pentru că, exact, frige, dar îl ștergem frumos. Îi punem capacul. Strângem. Și asta e poziția lui. Deci următorul, pe cuțit. Asta pentru a încerca să evităm spargerea borcanului. Și începem și adăugăm. Nu punem mult odată. Așa, ca să obișnuiască cu temperatura, să facă transferul termic. Sperăm. Vă spuneam, aceasta e consistența dorită, exact ca la o dulceață. Ia uitați. Că de fapt dulceață este, doar că e de ardei. Și o folosiți cu succes la orice mâncărică. Și de asemenea bază pentru sosuri, bază pentru fripturi. Extraordinară. Etapa de final al dulceței de ardei. Borcanul frige îngrozitor. Buricile de la degete trebuie neapărat să punem apă în pahar cu vin. Mult mai bine. Că trebuie să știm și avem un borcane.